Salut tuturor și bine v-am găsit la un episod din seara asta de Antân. Deci asta dată tot pe mapa Rio de Janeiro. Intrăm aici frumos în baza militară, în al doilea episod prin care se face. Și aparent avem aici o mașină. Așa, frumos, să vedem ce găsim aici în asta. Niște pantaloni, ceva, uite, un cuțit. Da, este să pot să citesc, da. Dacă vreți să citiți, așa, Lost, un apucăientu, Armored Offroad, așa. Am înțeles, deci e destul de rar să le s-a stricat ceva și au fost atacați și chestii. Chestii de astea nasoale. Uite, mă, ce aveam eu pe cap, aveam o părere de urâtă. Aici, așa. Uite, încă o armă. Opa, ce faci, domnule? Hai că n-am tras în el mult. Uite, încă o armă, uite, un military magazine. Și, opa, opa, ce am găsit noi aici? Domnilor, cred că o să păstrez arma asta, adică... Știți? Toate așa să golesc întâi armele astea alte de muniție, că știți cum e grea viața fără muniție. Și să le folosim pe arma aia. Bine, și sper să găsesc ceva, să pun ceva pe el, un silencer sau ceva. Că... Nu, foarte mișto armă, n-am ce zice, chiar arată mișto. Asta o arunc, pantaloni, uite, pantaloni se schimb, sunt mai mari ăștia? Da. Deci păstrăm, ia, stai așa puțin. Și asta de tif e mai mare, deci o păstrăm pe asta, ok. Cu cât mai mult loc, atât mai bine, mă, băieți. Dar nu mai putem să folosim mai, că dacă trag cu arma asta e nasol. Sunt niște mâncare pe aici, asta... Nu o iau. E că ar putea fi bună. Nu o iau. A, dar poți da inspect la arme. Crezi că nu v-am zis? Cred că nu v-am zis, cel mai probabil. Mamă, muniție, frumos. Ce naiba e asta? Lol. Mă, sunt multe arme noi. Și care arată mult mai mișto. Bam. Hai să luăm așa. Ce-i bucătărie de aici, de la baza militară, să vedem. N-aș lua multă mâncare, adică am deja mâncare la mine destul de multă. Aș vrea să găsesc totuși niște d-astea pentru armă, nu știu, niște upgrade-uri pentru ea ar fi bune. Asta are cască, mai plângiu. Bam! Bam! Militare. Un GPS dacă aș găsi, n-am găsit un GPS, n-am găsit un GPS. Bam, bam. Ne-am de la spate, uite aici avem o sală de antrenamente, mă, băi, fix lângă aici putem mâncare. Interesant, chiar interesant. Ia vină, mă, tu știu, hai. Ce vrei, mă, bună, Giule. Ai dat două cuțite, ia să vedem. Ce mai găsim noi pe aici? Trebuie să-l omorâm și pe ăsta, uite, mergem așa, sneaky. Bam. Down, direct. Deci aș putea să trag ca multe gloanțe, nu vreau să fac chestia asta. Am un băieț, nu găsesc... Găsesc upgrade-uri pentru armă. Chiar mă surprinde, că de obicei găseam la upgrade-uri chiar foarte multe, însă găsesc foarte multă muniție. Uite, mai există o armă de asta. Bam. Că le dau de la spate, practic, îi omor din prima. Aha, uite un GPS și... Bă, ce e asta? Asta e cumva grenade launcher? Lol, ok. Multă muniție, multă, foarte multă muniție, însă nu prea găsesc upgrade-uri. Nu văd upgrade-uri. Să mă uit aici la map și o să-i dau... satelit, așa. Pentru că așa pot să văd dacă e vreo zonă cu radiații și cred că știu care e zona cu radiații. Asta de aici. Da. Asta e aeroport. Lol. Ok. Aoleu, ce m-am speriat. Uite încă o mașină acolo. Și ce, în turnul trebuie să mergem. Însă nu vin niciun avion.
Asta e interesant. Nu e niciun avion. Uite, military. Uite, aici încă un boschetar de ăsta. Dar nu găsesc upgrade-ul pentru armă. Destul de nasol. Uita! Hai da, John-ule. Mamă, mi-a picat 3 cuțite la omul ăsta. Ce-i asta? Eagle Fire. Da. Știa să mă apuc să trag cu armă, dar nu vreau. Trebuie să mai pun niște skill-uri neapărat acum. Mergem în survival foarte mult. Și acum o să bag, cred că, pe overkill, dar nu mai am puncte. Da, nu mai avem puncte. Ce... Pardon. Ce să-i faci, n-ai ce să faci. Să mergem pe partea asta. Sper totuși să găsesc și ceva bun. Mai ideea că am găsit arme, muniție, foarte multă. Un hammer de ăsta șmecher. Dar n-am... Nu este upgrade-uri pentru armă. Armă mă așteptam, chiar mă așteptam să găsesc armă. Dar upgrade-uri? Nimica. Ciudat. Mamă, stai că m-am omorât, fac. Ce asta? Cred că e surpresor, mă. Dar după aia am realizat că e un ăsta simplu de... Care nu faci foarte multe. Uite, asta e bateria full, dar să-i punem benzină, dar n-avem canistru care să-i punem benzină, deci... E destul de nașpa. Bam, frumos! Ați văzut tot... Nici măcar n-a văzut de unde a venit asta. Nu știa ce l-a lovit. Vă zic eu, oh, chestia asta e bună. Pentru că o să ne facem casă. Așa. Bun. Și mai aici un turn. Aolo. Nu mai faceți mă de-astea. Uite, încă o armă. Încă o armă, da. Nici măcar un upgrade. Nici măcar un upgrade. Mai bine, mă, băieți. Chiar nu-i frumos. Chiar așa, mă, niciun upgrade. Atâtea arme. Atâtea nu știu ce. Dar un upgrade nenorocit, nu? N-ați vrut să-mi dați un upgrade. Amuna, hai să stăm aici puțin să mâncăm. Pentru că o să fie nevoie. A, și armură n-am găsit, Johnule. Armură nu mi-am luat. Am... încă am poncho ăsta pe mine. Să vedem dacă găsim o armură. Stai așa că după armură nu m-am uitat. Uite, asta aici nu e armură. Mă tași, mă, din gol. Așa, și că sare la mine. Bam. Nici aici nu e armură. Asta înseamnă că găsim o armură. Avem cum să ieșim cu mașina? Da. Avem cum. Așa, da. Armură. Na, da. Ok, ciudat. Chiar și dacă mă așteptam să găsesc o armură. Și destul de multă. Un military vest, n-au și ăștia? Să răcid astea fără military vesturi, fără... Aparent, sunt. Casca am găsit, dar... military vest? Nu, nu? Nu e. Chiar nu e. Da, ok. Bun, hai să luăm mașina. Luăm mașina de data asta și mergem în... încolo, parcă. Că mai era ceva. Tot așa, ce părea militar. Cum stăm la asta? Asta are 19% benzină. Uite așa, frumos. Bam. Hai să vedem ce găsim mai departe. Uite, de fapt, acolo un capăt. Frumos. Mamă, dar face ceva zgomot mașina asta. E, cred că o să o las aici și o să mă duc pe jos pentru că să nu consum atât de multă benzină. Așa. Și cred că o să folosim arma, adică nu avem glanțe. Cu poliție, cu de-astea, cred. Nu știu că nu s-a spawnat nimic încă.
Da. Da-s general. Da, cu poliția, uite. Altceva, mă, când ai militarii de-asta. Parcă simți că le dai. Da, nici polițaii nu au armură. Nu știu, armură. Uite, ăsta avea armură, mă. Nu știu, o armură. Deci sunteți răi, mă, și nu vreți să-mi dați o armură. Nu că e închisă zona asta pe aici. Deci ăsta avea armură pe el. De o stație de astea walkie-talkie. Walkie-talkie. Așa. Hai să vedem. Ceva pe aici, niște chestii, da? În rest, nimic. Nimic, mă, băieți, mă. Sărăci și aștia. Mă, aș lua pistolele astea și aș folosi pistolul față... O să folosesc arma mare. Câte glanțe am? Două încărcătoare, hai să mai iau. Doar două am. Una, două, trei, patru. Avem patru încărcătoare. Cinci. Așa, dacă le-aș lua și pe astea, probabil aș mai avea multe. Dacă când mai ajung 5 sau 6 încărcătoare avem. Bun, hai să mergem mai departe. Vedem ce mai găsim. Deși se cam face noapte. Nașpat. Sunt de nașpet pentru că... În jocul ăsta, la un moment dat, sunt... niște nopți roșii, care zombii au ochii roșii, sunt mult mai puternici. Bine, n-ar fi o problemă pentru noi, pentru că suntem extrem de profesioniști la jocul ăsta, dar... Nu știi când te poate ataca. Healing, ia să vedem... Pe healing... Da, hai să ne duc pe healing și mai avem doar unul. Bun, hai să vedem întâi în ce direcție ne ducem, noi suntem aici. Nu știu ce e aici însă. Și să, cred că să mergem aici. Să ținem drumul practic. Practic nu. Da? Să mergem la fermă. Hai să mergem la fermă că e mult mai aproape. Și poate găsim ceva bun acolo. Și folositor. Aici, pe unde luăm? Cred că în partea stângă mergem. Cum activam mine? Așa. Sau bă, trebuie să ținem drumul. Dar nu trebuie să-l ținem. Bă. Deci, camping. Frumos. Alea, aia am luat-o bine? Da. Și aici, pe drumul ăsta, a, ok, uite acolo, fermă. Așa, uite și drumul. Bam. Hai să vedem ce găsim și aici la fermă. Și cred că aici o să oprim, dar după ce verificăm ferma. Data asta nu vă mai lasă în suspans, pentru că ferma nu este ceva așa wow. Așa că... Da. Dăm cu o mașină. Așa. O rulotă de-asta de fermă. Suntem prin hambare pe aici, am găsit deja un chainsaw. Ceea ce e forță. Bam. Arbaletă, ceea ce... Iar de așteptat, mă, ce-s chestiile astea? Ah, ok, nu-s nimic aparent, nu e nimic. Pe aici ceva interesant, niște lopeți, niște... Aha, ok. Și aici e cu mulți de ăștia, așa că... Hai! Bam, bam, bam!
Ți-am luat la... Aolo! Mamă, ce m-am speriat! Unde naiba a apărut băiatul ăsta? Cu ce ocazie a apărut ăsta pe aici? Așa, uite un de ăsta, dar nu am nevoie. Un ghiozdan. Opa! Ce zi-a? Ok, deci s-ar putea să găsim ceva persoană pierdută pe drumul de aici către Rio. Am înțeles. Da. Ok. Jos. Așa. Așa, pe aici am un cuțit de ăsta de bucătărie. Un chocolate bar paragaz, niște apă. Uite acum un morcov. Am. Așa. Și aici încă multă mâncare. Da. Mă băiesc, cred că aici o să oprim și acest episod. Dacă v-a plăcut, uitați de un like acolo. Mă ajută să văd că vă place să sunteți și mai aveți episoade în continuare. Iar noi ne auzim data viitoare. Eu am fost Alex sau Foxlex, cum vreți să-mi ziceți. Ciao, pa, pa!